Cuțu, hai să plecăm acasă. E cald, cumplit. Sunt și mai mulți capoleți pe stradă. De ne întâlnim, se va isca o sfadă. Când e zăduf, așa cum se zice, se înfierbântă sângele nebun. Mi se pare că și tu ești unul dintre făcăii aceia care, de cum trec pragul unei cârciumi, bat cu sabia în masă și zic: de domnul să n-am nevoie de ea. Și cum de la pe gât și al doilea pahar, trag sabia împotriva cârciumarului, fără să aibă nici măcar cea mai mică pricină să o facă. Tu crezi că fac parte din flăcăia aia? Oh, păi vezi foarte bine. Ești atât de apă la spate pe cum ești turbat în pornirile tale. Tu crezi că așa de turbat sunt eu? Chiar așa, dacă ar mai fi un flăcăcar asemenea ție în cetatea noastră, în curând n-ar mai fi nimeni, deoarece, de bună seamă, s-ar bate unii coați și ar ui cu toții. Păi tu ești în stare să te iei la spadă cu unul care s-ar lăuda, care avea în barbă un fir de păr, mai mult sau mai puțin decât ai tu. Cu altul te-ai bătut numai fiindcă atunci și el pe scară a dat și prin trusa lui, l-a trezit pe părlicarul tău, care dormea lăfăindu-se la soare. Și tu, tocmai acum, ai început să mă cerți că aș avea o fire certăreață. Dacă aș fi atât de zurbagiu ca tine, mi-aș vinde dijma vieții mele pentru un ceas și un sfert de viață liniștită. Dijma vieții tale? Păi tot nu ți-aduce niciun venit. S-o zitea ca pureții. Păi, pe călcăiul meu puțin îmi pasă. Așteptați că își vreau să le vorbesc. Cinstiți seniori, vă urez o seară bună. Aș dori să schimb cu unul dintre voi o vorbă doar. O vorbă numai? Și doar cu unul? Ești o lovitură? Sunt gata să ți-o dau de îmi dai prilejul. O să te-i prilejul singur. Mercuțio, îi ții sonul Romeo? Ține-i sonul, crezi că suntem lăutac? Atunci ca lăutac, n-ai decât să auzi țigăituri asubzitoare. Instrumentul meu acesta o să-ți facă să tragi o oră chiar dacă nu-ți place. Pe stradă nu mai suntem. Trec oameni. Hai să găsim un loc liniștit și să vorbim, dar fără supărare. Toți ochii sunt pe noi. Da, gură, ca să o caște. Pe noi tata Verona ne cunoaște. Nu mă miște dragă nimănui! Signore, mergi în pace. Iată-mi omul. Spun jucat de v-aș putea livra. Stârnește, numai așa este să răspundă. Iubirea care ți-o nutrezi, Romeo, nu poate să fie spusă altfel. Ești nimernic. O pricină semnată mă îndeamnă să văd în tine un prieten drag și mi-a stâmpă rămânia cuvenită întâmpinării tale necioplită. Eu nu pot să fiu nemernic. Nu mă cunoști. Eu mă despart de tine. Băiete, știi că nu poți să-ți primezi tăgala, doar mai jenit de moarte. Trage spada! Nici când, pe câte știu, nu te-am jignit. Și te iubesc mai mult decât ți-ai închipuit. Vei ști în curând ce pricini mă îndeamnă să văd în tine un prieten drag. Tu, iubite Capuletă, ai un nume pe care de curând îl îndrăgesc. Mai mult decât pe al meu îl iubesc. Bun prieten, ți le spun. Nu mai pot suporta atâta umilință! Hei, ce-i care ai întâmplat? Lupți cu mine! Prilej de ceartă știi că nu am cu tine. Oho, ba da, tu grecea cu toilor isteți. Vreau una dintre cele 9 vieți. Vreau să te smulg ca pe un oroscop. Și apoi să-ți le smulg și pe cele 9. Sunt gata să te înfrunt. Te rog, iubite meu, poți să spui sabia la loc. Ți-ți pasă la mine de știi! Pe voi și să intervii și voi să spuneți spatele. Și bine că astfel nu vei face de rușine. De principe nu îngătătă nicio notă în Verona iubită. Piba, și tu mi-ai făcut iubită. Piba, te rog, scuze, Mercuțiu, te rog, cum mă... M-a rănit! M-a omorât! Și s-a dus fără nicio scriitură! Cum? Ești rănit? De bună seamă! Prin soare că nu e adâncă, ca o fântână, dar nici ca ușa templului păgâna. Dar e destul. Am încheiat numai nesărata vieții mele, iar mâine o să ajung tăcut. Și s-a dus fără nicio zgârietură. M-a omorât un șorican, un câine, un goscan, un ciobolan istit, un nemernic, un ticălos, un Michel care să aibă plăcere de la măcel. Dar de ce ai intervenit, Romeo? Sub brațul tău, Romeo, am fost omorât! Am fost să vă despart, să vă ajut! Vai, benvoie, prietene tăcut!
într-o casă sau voi leșina. Găsește-mi un chirurg. Acest senior de vază mult iubit e cu prințul aproape înrudit. Din vina mea a fost rănit și numele meu bun mi-a fost pătat întâi de Tibalt care m-a înfruntat, căci de un ceas mi-e vărul legiuit. Iubita Julieta, nespusă-i frumusețe, mi-a strânit un păcat de care până la moarte vinovat. Mi-a stins din suflet orice vitejie. Romeo, Mercuțiu a murit la datorie. Sufletul lui... Viteazul lui suflet s-a despărțit de pământ și acum se duce într-un loc mai bun. Vai, ce zile triste și celor ce urma vor fi și mai cumplite. Asta-i. Se întoarce Tibalt, așa cum e scris. Biruitor, Mercuțiu e ucis. Înalță-te în cerul mărinii mie, dar prinde în flăcări, groaznică mânie. Mi-ai spus, nemernic Tibalt, tocmai când Mercuțiu, cu sufletul blând, plutește deasupra capetelor noastre, în drumul lui spre cerurile albastre. Și așteaptă să urmeze doar pe al tău, sau poate, cine știe, pe al meu. El a început Montechio Michel și e firesc ca tu să-l urmezi pe el. Să hotărască asta. Romeo, Tibalt te-a ucis, de prinț vei fi osândit. În jucăriile miloase-i soarde. De ce mai stai? Tocmai ați urmărit o scenă, scena 1, acolo, din actul al 3-lea din Romeo și Julieta. Avem pe Romeo Andrei, Tesei, Benvolio Filip, Bușu, aici îl avem pe Mercuțiu Mihai Harabulă și pe Tibalt Matei Ștefan. Da? Veniți de aproape. Cum v-ați simțit? A fost o energie foarte proastă, după părerea mea. Fiindcă nu s-a știut textul. Da. Nu s-a știut. În rest a fost ok. Vedeți? Da. Ca o repetiție. Ca o repetiție. repetiție. Probabil că noi am mai repetat lucrul ăsta. Exact. Actorul este cel mai bun și cel mai obiectiv judecător al său. Poate să-i spună oricine. Dom'le, ai fost fantastic, ai fost fenomenal, bravo, felicitări. Doamne. El simte în inima lui după spectacol că ceva a fost acolo ascuțit sau nu a fost bun. Sau simte din contra dacă el zice, dom'le, n-a fost, nu mi-a plăcut acolo. El are înăuntru barometrul la care îi spune, care îi dă, cum să spun, temperatura exactă la care a jucat. Să vă spun niște lucruri strict legate de scena pe care am jucat-o și apoi o să mai facem o dată, o mai opresc eu puțin, da? Înainte de toate, care credeți voi că a fost principala problemă? Textul. Da, textul. Iată. Deci ce înseamnă să stăpânești textul? Și nu numai să stăpânești pentru că se presupune că îl înveți, o să-l înveți, dar studiul textului este mai mult decât a-l învăța. De-aia în jocurile și în exercițiile pe care noi le facem există o etapă care așa se numește studiul textului, lucru pe text. Acolo unde accentuezi cuvintele mai importante, acolo unde stabilești, dom'le, aici trebuie să las pauză, aici ai o poantă, trebuie să știu să o plasez, să știi să pui întrebarea cum trebuie, să sune întrebare și alte elemente legate de studiul textului. Aminte, dacă nu studiezi textul, o să simți acel inconfort. Și inconfortul ăsta se traduce în partener, îi creezi și o stare de panică, zice ceva neregulă cu el, și publicului în același timp. Bun. Deci text, clar. Acum o să vorbim de lucruri, cum să spun, lucruri tehnice, de tehnică. Cum am spus, intrarea. Nu intra direct în text, am spus 2 secunde pauză. Da? Și după aia încep textul. Intri, sunt îngrijorat. 1001, 1002, asta este un timp psihologic. 2 secunde pauză, după care încep să vorbești. Înțelegi? 1001, 1002, Mercuțiu, să mergem, aici sunt capuleți. Și el se întoarce, da, și spune mai departe replica. Mihai, vorbirea. Deci după nestăpânirea textului, a doua problemă este vorbirea. Și cum ziceam și la celelalte două scene, la Shakespeare nu te joci. Shakespeare are o poezie.
a limbajului. Dacă citiți, vedeți că el are un ritm. Are o poezie care te poartă, vrei, nu vrei. Poți să fii cel mai slab actor dacă înveți și prinzi poezia asta lui Shakespeare și ritmul lui și automat te duce singur textul. Pentru că e atât de bine, a fost genial. A scris textul ca nimeni altul. Nu ratați. O întâlnire cu Shakespeare înseamnă, în primul rând, o întâlnire cu felul lui de a scrie poezia. Drama, pentru că e scrisă și în versuri și în proză, da? Aici jucăm în versuri, da? Are o poezie. Nu o ratați, este prima întâlnire. Apoi, cu cine joci? Mihai articulează, ți-am spus și la scena anterioară, articulează finalul fiecărui cuvânt. Nu cumva ești și tu unul dintre acela când îi vorbești, da? Care scoate sabia și după aceea se spune că nu știu ce și nu știu cum. Nu cumva ești unul acela și alergi pe text și după aia ții cont de ce ți-am spus eu și nu se înțelege nimic. Articularea finalului al fiecărui cuvânt, asta trebuie să devină, să fie făcut aproape inconștient, în subconștient, da? Bun, Romeo, eu zic că e mai bine să intri din față de aici, da? Prinde de aici din față. Iată că vine, iată-mi omul. N-am nimic cu tine, vreau să trec. Da? Nu de acolo, din spate. Lupta. Ultima luptă a fost mult mai bună. Cealaltă a fost așa... Da, deci, da, trebuie să facem așa. Da, Mihai. Bam, bam, bam. Și luăm așa de câteva ori. După aceea, a doua oară la ultima și a treia asta cu acest pasador. Da, deci facem așa. Așa pasă nu iată, știi? Și acum zic golul și după aia ne batem. La un moment dat îl duce și Două secunde, că nu repetăm acum, că ținem pe toată lumea. Nu despre asta e vorba. Încercați să puteți esențial. Aici nu ați repetat. Eu v-am spus, stați acolo, nu stați pe telefoane, pe jocuri. Trebuia să... Nu, eu v-am văzut mereu, sunteți pe telefoane acolo, sub masă și pe lângă masă. Aici trebuie să repetați continuu, hai încă o dată, până ies. Trebuie să lucrezi, trebuie să te antrenezi, să exersezi. Altfel dacă zici, lasă că știu eu, fac. Și te pierzi. Deci asta e clar. Și textul la fel, doi stai, îl repeți până când ți intră aici. Trebuie să-l visezi, nu trebuie să te mai gândești la text când ești pe scenă. Când ești pe scenă, textul trebuie să vină firesc, natural, trebuie să te gândești la viața interioară a personajului. Înțelegi? Bun, lupta corporală. Apoi ți-am zis, aici imediat trebuie să cazi într-un genunchi, ăsta te-a rănit. Imediat, pentru că el are o reacție. Mercuțiu. Altfel el stă și așteaptă ca tu să cazi. El pleacă și el. Mă duc acum, ies, da. Înțelegi ce spun? Și aici trebuie să zvârcolești ca în chinurile. Pentru că știe că moare. Și nu e plăcut, e un tânăr care vrea să trăiască. Înțelegi? Adică stai acolo și spui textul. Înțelegi, Mihai? Nu te cer. Aici nu cer pe nimeni să mă înțelegeți. Eu doar punctez niște lucruri la care o să vă gândiți. Bun, asta acum nu cunoașteți textul, am scris, am mai scris câteva pe aici. Textul, vorbire, rostire. Da, și să cazi puțin mai către centru, de cum a spus Mihail aici, mai către centru. Dar nu te bagi acolo cu capul în coșul de gânduri. De acord? Bun, mai facem o dată și am să vă opresc. Da? Unde simt că e puțin nefiresc, am să vă opresc. De acord? Bun. Haideți, vă rog, intri de aici. Aici se vede. Hai, nu te vezi? Și iată că vine, iată-mi omul. Stop. Păi, după iată omul, ține minte că înainte, că nu vede nici nimic. El te vede în culise, spune replica și după aia... Mercuțiu, hai acasă. Aici e cald cumplit. Și acum sunt mai mulți capoleți pe stradă. De ne întâlnim cu ei, se va isca o sfadă. E arșiță. Așa cum se spune, se înfierbântă sângele nebun. Mi se pare că și tu ești unul dintre... Fără pauză. Stop. Fără pauză. Ascultă, dar ascultă din personaj. Asta e foarte important. Pe scenă, apropo. Pe scenă. Nu ne jucăm pe noi înșine. Rolul actorului este să creeze un caracter. Asta este, cum să spun, asta este, cum să zic, ultimul, cum să-i zic eu, punctul terminus, nu punctul terminus, am zis prost. Asta este meseria lui. Asta este datoria lui. Este ultimul lucru, da, la care trebuie să convergă toate mijloacele astea de expresie, să creeze un caracter. Și tu trebuie să asculți din
personaj. Uite cine îmi dă mie lecții, da? Și imediat îl tai. Să-mi fierbântă sângele nebun. Oare și tu nu ești unul dintre aceia care vii și bagi cu spada în masă și zici că nu te ieși și după aceea te apuci de ceartă? Ai înțeles? Imediat. Da, ascultă din caracter. Că te-am văzut, ascultă Mihai, de fapt. Nu ascultă Mercuțiu. Înțelegi ce spun? Încă o dată, cu intrare. Mercuțiu, hai acasă. E cald cumplit. Și sunt mai mulți capoleți pe stradă. Fii atent, dacă începi cu un lucru fals, așa o vei ține până la sfârșit. Și îți spun, nu că ce e fals, ți-am spus, intrarea asta el este plin de grijă, îngrijorat. Și că Mercuțiu, te rog, hai acasă, Mercuțiu, hai să plecăm de aici. Dacă intri cu ochii în pământ, Mercuțiu și cauți textul, e altceva. Filip, înțelegi ce spun? Asta e problema lui. Să-l facă pe ăsta să-l urmeze către castel. Hai acasă, te rog. E zătuf, vin capuleții, pe aici umblă, mișul ăștia. Înțelegi ce spun? Da. Încă o dată. Iar tu mai îngrufac, hai, da? Mai plin de tine. Așa. Uite-te în jur, da? Mercuțiu, hai acasă. E cald cumplit. Și acum sunt și mai mulți capoleți pe stradă. De ne întâlnim, se va isca o sfadă. Așa cum se spune, se înfierbântă sângele nebun. Mi se pare că și tu ești unul dintre țăcăi aceia care, de cum trec pragul unui Crăciun, bat cu sabia în masă și zic, dă-i, da, o să n-am nevoie de ea. Și cum de au dat pe cât și al doilea pahar, trag sabia împotriva căciumarului, fără să aibă nici măcar cea mai mică pricină să o facă. Tu crezi că eu fac parte din flăcăria aia? Vezi bine, dacă ar mai fi unul prin cetatea noastră, în curând, n-ar ajunge să mai fie nici măcar unul la asemeniație. De bună seamă, s-ar omoră unii pe alții. Tu mă crezi că era așa de turbat? Nu, i-am dat o replică. I-am dat replica așa cum trebuie să continui și mă dăia. Înțeles. Nu, dar a fost foarte bine. Ați observat cum s-au legat? Au intrat în personaj, în situație. Ați înțeles? Încă o dată de la început. Mercuțiu, hai să plecăm acasă. E cald cumplit. Și acum sunt mai mulți capoleți pe stradă. De ne întâlnim, se va isca o sfadă. Așa cum se spune, se înfierbântă sângele nebun. Mi se pare că și tu ești unul dintre flăcăi aceia care, de cum trec pragul unui Crăciun, bat cu sabia în masă și zic, dă-i, domnule, să n-am nevoie de ea. Și cum au dat pe gât și al doilea pahar, trag sabia împotriva căciumarului, fără să aibă nici măcar cea mai mică pricină să o facă. Tu mă crezi că sunt din flăcăia aia? Vezi bine. Ești la fel de aprig la sfadă pe cum ești turbat în pornirile tale. Tu mă crezi așa de turbat? Vezi foarte bine. Dacă ar mai fi unul prin cetatea noastră, în curând ar mai fi nici măcar un flăcău asemeniație, căci s-ar omorâ, de bună seamă, unii pe alții. Păi, tu ești în stare să te iei la sfadă cu unul care s-ar lăuda, care are în barbă un fir de păr, mai mult sau mai puțin decât ai. Trecem, intră capul Tibalt. Hai, de acolo. Intră, vine Tibalt, vine capul. Să se stea capuleții. Să stea capuleții! Pe care eu mai puțin îmi pasă. Așteptați? Ce vreau să vorbesc? Pe călcâiul meu puțin îmi pasă. Pe călcâiul meu puțin îmi pasă. Așteptați că vreau să le vorbesc. Cinstiți, seniori, vă urez o seară bună. Aș dori să schimb cu unul dintre voi doar o vorbă. Nu o vorbă numai. Și doar cu vrișă lovitură. Sunt gata să ți-o dau de dai prilejul. Să te-i prilejul singur. Mercuțiu, îi ții sonul lui Romeo? Ții sonul? Crezi că suntem lăutari? Atunci, ca lăutari, n-ai decât să auzi țărâituri asuzitar. Instrumentul meu e acesta. O să-ți facă să tragi o sfadă, o porăchea dacă nu-ți place. Chiar dacă nu-ți place. Pe stradă suntem. Trece lumea. Hai să găsim un loc unde să vorbim, dar fără supărare. Sau să plecăm acasă. Toți ochii sunt pe noi. Da, ca șocaște.
Pe noi tată Vergona ne cunoaște. Nu mă miște de la nimănui. Seniore, merge în pace, iată-mi omul. Mă spânzura de v-aș putea livra. Iubirea care ți-o nutrezi, Romeo, nu poate să fie spusă altfel. Ești nemernic! O pricină însemnată mă îndeamnă să văd în tine un prieten drag și mi-a stâmpă România în întâmpinării tale necioplite, cuvenită întâmpinării tale necioplită. Eu, nemernic, nu pot fi. Nu mă cunoști. Eu mă despart de tine. Băiete, știi că nu poți să-ți primești tăgană. Doar m-ai jignit de moarte. Trage spate! Nici când, pe câte știu, nu te-am jignit. Și te iubesc mai mult decât ți-ai închipuit. Ai, iubite Capoletto, ai un nume pe care eu de curând îl îndrăgesc. Mai mult decât pe al meu îl iubesc. Un bun prieten, ți le spun. Nu pot agrăbda atâta umilințe. Hei, șoie care din plat, lupți cu mine! Prilești de ceartă, știi că nu am cu tine. Oh, tu regi al pătorilor isteți. Vreau una dintre cele 9 vieți. Vreau să te smulg ca pe un oroscop și apoi să ți le smulg și pe cele 9. Sunt gata să te înfrunt! Te rog, Mercuțiu, iubită, pui sabia la loc. Ați-l pasat la mine de știi! Acest senior de bază e cu prințul de aproape înrudit. Din vina mea a fost rănit. Iar numele meu bun mi-a fost pătat întâi de Tibalt, care m-a înfruntat, căci de un ceas mi-e vărul legiuit. Julieta mi-a stârnit nespusă-i frumusețe un păcat de care până la moarte vinovat. Mi-a stins din suflet orice vitejie. Romeo, Mercuțiu a murit la datorie. Viteazul-i suflet de la noi plecând prea curând de la pământ. Vai, ce zile triste și nefericite și cele ce urma vor fi și mai cumplite. Vine Tibalt, așa cum e scris. Biruitor, Mercuțiu e ucis, înalță-te în cerul mărinimie, te prinde în flăcări, groaznică mânie. I-ai spus nemernic, Tibalt, tocmai când Mercuțiu, cu sufletul blând, plutește deasupra capetelor noastre și așteaptă să-l urmeze doar pe al tău. Sau, poate, cine știe, pe al meu. El a început, Montechio, Michel, și e firesc ca tu să-l urmezi pe el. Să hotărască asta! Romeo, fugi! Moartea s-a scris. Moartea s-a scris. De acum vei fi deprins la mort osândit. Vai, sunt jucăria neminoasei soarte! De ce mai stai? Fugi! Taxi. One more. In fine, Yeah. Yeah, I didn't know I had a phone. So, încă o dată, trebuie să ai căzut, uite unde ai căzut. da. Ți-am spus, poți să furi când mori, te poziționezi și cazi, ți-ales încă o dată rapid, încă o dată de la tot de acolo și o să vă întrerup, da? Acest senior de bază? Da, acest senior de bază. Acest senior de vază e cu prințul de aproape înrudit. Din vina mea a fost rănit și numele meu bun a fost pătat întâi de Tibalt, care m-a înfruntat, căci de un ceas mi-e vărul legiuit. Iubita Julieta mi-a strânit nespusă-i frumusețe un păcat de care până la moarte vinovat. Mi-a stins din suflet orice vitejie. Romeo! Mercuțiu a murit la datorie. Viteazul suflet a plecat de la noi prea curând. Vai, ce zile triste și nefericite și cele ce urma vor fi și mai cumplite. Vine Tibalt, așa cum e scris. Biruitor, Mercuțiu ucis, înalță-te în cerul mărinimie, te aprinde flăcări, groaznică mânie. Mi-ai spus nemernic, Tibalt, tocmai când Mercuțiu, cu sufletul blând, plutește deasupra capetelor noastre în drumul lui spre cerurile albastre și așteaptă. Dar nu vorbi singur, iar nu vorbi singur, ce vorbești cu spiritele. Deci lasă spada în tot o la jos, iar la jos. Când ai luat-o, ai luat-o, da? Acest senior, și vezi că tu nu ești mort. Până când zice el,
A murit! Romeo a murit! Atunci îți dai până atunci mor că ești tu acolo, înțeles? Da. Că nu mori. El este, nu știu ce, cu ducele sau cu prințul. Și asta e de al cui? Era la ta? Atunci rămâne acolo. Acest signor, Julieta. Și când zi s-a murit, e vina ta. Da. Și atunci când iau sabia? Da. Ai răbdare, înțelegi ce spun? Deci ai reacția, a murit cel mai bun prieten. Te înalți în cer, e ca o incantație. Dar ai văzut cum era să pregătesc război și dau cu vopsea pe față. În mintea lor deja inamicul e terminat, înțeles? Asta e. Te înalți în cer, nu știu ce, mărinimie. Te aprinde în flăcări, groaznică, e amenințător. Groaznică mânie. Mi-ai spus nemernic, Tibalt. Da. Și stai cu el, ce vorbești aici? Mi-ai spus nemernic, Tibalt. Cu ce vorbești? Da. Vei plăti. Da. Și e răzbunare, te aprinde în flăcări. Flăcări, da? Hai, ultima dată. Ce signor de bază, eu cu prințul de aproape, din vina mea a fost rănit. Iar din vina mea a fost rănit. Din vina mea a fost rănit. Și numele meu bun mi-a fost pătat întâi de Tibalt, care m-a înfruntat căci de un ceas mi-e vărul legiuit. Iubita Julieta mi-a strânit cu nespusă-i frumusețe un păcat la care sunt până la moarte vinovat. Mi-a stins din suflet orice vitejie. Ce spui, da? Conștientizează. Asta e tragedia. Da. Când cel mai bun prieten, când dușmanul îți este cel mai bun prieten pe care nu poți să te răzbuni. Ce să fac? Da. Da? Mai departe, mai departe, nu, mai departe. Mi-a stins din suflet orice vitejie. Romeo! Mercuțiu e mort! Mercuțiu e mort! A murit la datorie. Viteazul-i suflet de la noi plecând a părăsit prea curând. Vai, ce zile triste și nefericite. Și cele ce urma vor fi și mai cumplite. Vine Tibalt, așa cum e scris. Biruitor, Mercuțiu ucis, înalță-te în cer, mărinimie, te aprinde flăcări! Groaznică mânie. Mi-ai spus nemernic, Tibalt, tocmai când Mercuțiu cu sufletul blând plutește deasupra capitelor noastre și așteaptă să-l urmeze doar pe al tău. Sau poate, cine știe, pe al meu! El a început Montechio, Michel, și e firesc ca tu să-l urmezi. Să hotărăscă asta! Romatope! Romeo! Fugi! Moartea ți s-a scris! Vine lumea! De prinț vei fi osândit! Vai, ce? Să jucăria de miroase-i soarte! De ce mai stai? Pleacă! Bun, bun.